ușurel să ne desmeticim puțin, da? Spune, stai să beau o cafea. Dă nănașa o cafea? Unde e? Aici. Da. Au. Îmbrăcăm băiatul sau nu? Îl îmbrăcăm, clar. Stai. Vino încoace, Adina. Ce mama? Stai că duc un pic dincolo să-l calmez. Că n-au văzut așa mulți oameni, nu? Dar ne faci de râs fix azi? Haide. Dă-mi și Stai. Bebe. Hai, mă. Gata. Ce înseamnă asta? Ăla-i cruntat, stai. Ăla-i. Așa. Băi, tu spune. Hai, niciun fund nu vrei să te îmbrăcăm așa? Hai să încercăm așa. Haide. Poate nu vrem. Băgăm acolo. Așa. Doamne. Hai, bebe. Am băgat ambele, că e scosul. Șmecherule. Dar se uită și roată și adică... Și că nu mă ia nimeni. Nu mă vrea să mă iei nimeni. Of. Ai și papuci? Așa, și vestuța, nu? Da. Da. Atâta haz din nimic. Haz pentru nimic. Te-am îmbrăcat. Care-i problema? Doamne. Așa, vrei să te cerți cu noi? Ce greu a fost. Hai să râdem. Hai, bebe. Hello! Hai, Bună bebe. dimineața! Hai, bebe. Bună dimineața! Cum sunteți mama lui Monica? Da. Monica mami, eu Monica. Am trei copii. Da, că mai liniștit așa o leacă. Profităm. Gata, frumosule. Ce? Nu, Vange. Nu-i voie. Ce băiet frumos avem aici. Ce băiet frumos avem noi aici. Hai că ăsta știu că-ți place. Știu că-ți place. Dar nu trebuie. Hai, roza albă, unde e? Să liniști, băiatul. Ce faci? Fraților, să ne recunoaștem păcatele, ca să luăm parte cu vrednicie la această Sfântă Liturghie, astăzi în solemnitatea Sfintei Treimi. Mărturisesc Amin.
parcursul al istoriei bisericii, atâtea minți luminate, atâția învățați, sfinți părinți, minți strălucitoare, au încercat să pătrundă acest mister, să înțeleagă acest mister al Sfintei Trăiri și n-au reușit. Ce ne rămânea de făcut? Acum doar să ne umilim și să ne plecăm fruntea până la pământ și să recunoaștem și să spunem în fața lui Dumnezeu, noi credem în acest mister, deoarece El însuși ne-a descoperit, ne-a vorbit și ne-a explicat acest mister. Misterul Sfintei Trăiri. Vedeți, când spunem că Dumnezeu a creat universul, a creat lumea, a creat tot ce există pe pământ, nu este ușor să credem, pentru că vedem atâtea lucruri extraordinare pe care mintea omenească nu le-ar putea gândi, nu le-ar putea face. De exemplu, mă uitam într-o zi la un film documentar care arăta cum o lăcurică, o pasăre mică, își construia cu atâta divăcie un cuib, unde să-și depună ouăle, să procească și să-și crească pâine. Și a făcut un cuib atât de frumos, rezistent, cu mintea omului greu ar putea să realizeze. O vedeți, noi, ca să ne facem o casă, ne trebuie inginer, ne trebuie ani de facultate, ne trebuie specialiști care să calculeze și vedeți, atâtea lucruri extraordinare pe care noi, oamenii, nu le-am putea concepe. Sigur că cei mai puțin credincioși ar spune că este instinctul de pasăre sau de animal care face acest lucru. Dar cine are pus acest instinct în acele vietăți mici? Sau dacă îmi spunem că Dumnezeu este iubire, este atât de ușor să crede că într-adevăr Dumnezeu este iubire, pentru că auzim și am auzit și în Evanghelia aceasta. Dumnezeu atât de mult a iubit lumea încât l-a dat Fiul Său mic pentru noi, să moară pentru noi și ori de câte ori privim crucea, ne dăm seama că într-adevăr Dumnezeu este iubire. Ne-a iubit și ne iubește în continuare. Dar Sfânta Biserică nici nu încearcă să ne impună sau să ne ceară să înțelegem acest mister al Sfintei Trăiri. Nici nu vrea să ne convingă sau să ne impună să învățăm și să le explicăm fiilor toate să înțelegem. Doar Biserica ne invită să ne unim glasul de masă cu glasul Bisericii și să preamărim acest mister. Toate celebrările din Sfânta Biserică nu sunt altceva decât o preamărire a Sfintei Trăiri. Sfânta Liturghie începe numele Sfintei Trăiri. Apoi avem cântarea de Gloria, care este o cântare de preamărire a Sfintei Trăiri. Crezul pe care îl rostim, fie că este crezul cel mare sau crezul mic, spunem noi, Sfânta de formăm principiul a credinței noastre în Sfânta Trăire. Toate sacramentele sunt pătrunse de misterul Sfintei Trăiri. Vedeți, la botez, când preotul botează, toarnă apa sfințită de capul celui botezat și spune, eu te botez în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. La scaunul de scovadă, preotul dezleagă penitentul de păcatele sale, spunând, eu te dezleg de păcatele tale în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. La căpătăiul celui care este gata să părăsească lumea aceasta, preotul rostește, merge în pace, suflete,
mergi la Tatăl care te-a creat, la Fiul care te-a răscumpărat și la Duhul Sfânt care te-a sfințit. Iată, viața noastră întreagă este pătrunsă și umplută de Sfânta Treime. Ca noi să ne bucurăm de roadele acestui mister, viața noastră întreagă trebuie să fie într-adevăr o mărturie a Sfântului Treime. Tot ce facem, tot ceea ce privinde, viața noastră să fie o mărturie vie a credinței noastre în Sfânta Treime. Cu aceste gânduri vom celebra și noi în continuare Sfânta Liturghie, administrând sacramentul botezului, așa cum am spus, în numele Sfintei Treimi, în numele Tatălui, în numele Fiului și în numele Duhului Sfânt. Amin. Lăudați să fie Iisus Hristos! Vă dați seama de această îndatorie? Iubiți nași, sunteți dispuși să ajutați pe părinți la îndeplinirea îndatoririlor lor, ca acest copil să devină un bun creștin? Edin Gabriel, Biserica noastră creștină te primește cu mare bucurie în rândul fiilor săi. În numele ei, eu te însemn cu Sfânta Cruce după mine și părinții, împreună cu nașii, te vor însemna cu același semn al lui Hristos, Mântuitorul nostru. Fraților mei iubiți, să invocăm mila Domnului nostru Iisus Hristos asupra acestui copil chemat să primească harul botezului, asupra părinților, asupra nașilor și asupra tuturor celor care au primit botezul. Ca să binevoiești prin taina morții și învierii tale, să luminezi sufletul acestui copil, să-l faci să se nască la viața cea nouă a harului și să primești în Sfânta Biserică. A face ca prin harul botezului și al mirului acest copil să devină ucenicul tău și mărturisitor fidel al Evangheliei tale. Ca să binevoiești al conduce pe acest copil pe calea sfințeniei, ca și el să dobândească viața veșnică împreună cu sfinții tăi. Ajuta pe părinți și nași să devină o pildă vie pentru acest copil. Ca să binevoiești are în noi toți harul Sfântului Botez. Fraților, cei care sunt botezați intră în comuniunea Sfinților, care sunt mijlocitorilor în fața lui Dumnezeu. De aceea ne rugăm, Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, Sfinte Ioane Botezătorule, Sfinte Iosipe, Sfinte Gabriel, Sfinților Petru și Paul, toți Sfinții și Sfintele lui Dumnezeu, Dumnezeule atotputernic și veșnic, Tu l-ai trimis în lume pe Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, ca să zdrobească puterea Satanei, Duhul cel rău și să-L conducă pe om din întuneric la lumina veșnică în împărăția Ta. Te rugăm cu umilință, eliberează pe acest copil de păcatul strămoșesc,
Fă din el un templu al măririi tale, o locuință a Sfântului Duh, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Eu te umpun de lemnul mântuirii, iar Hristos Mântuitorul să te întărească cu puterea sa, El care viețuiește și domnește în vecii vecilor. Fraților reiubiți, ne rugăm lui Dumnezeu Atotputernicul ca El să renaască pe acest copil la viața cea nouă prin apă și Duhul Sfânt. Dumnezeu, prin semnele văzute ale Sfintelor Taine, împlinești cu putere nevăzută minunea mântuirii oamenilor. De-a lungul timpurilor, în diferite feluri, Tu ai pregătit apa ca să fie semnul vizibil al Sfântului Botez. Încă de la începutul lumii, Duhul Tău plutea peste ape, dându-le sămânța puterii de sfințire. Și potopul a fost o imagine a botezului, acum ca și atunci apa simbolizează sfârșitul păcatului și începutul unei vieți noi. Și acum, Părinte Sfânt, privește cu iubire asupra bisericii Tale și deschide izvorul Sfântului Botez. Revarsă în această apă, prin puterea Duhului Sfânt, harul Fiului Tău preimit, pentru ca prin taina botezului, omul făcut după chipul și asemănarea Ta, să fie curățat din întinarea păcatului și să învie ca o făptură nouă din apă și Duh Sfânt. Doamne, Te rugăm să coboare în această apă puterea Sfântului Duh, pentru ca cei care prin ea vor primi taina botezului, înmormântați fiind în moarte împreună cu Hristos, să învie împreună cu El la viața cea veșnică prin Hristos, Domnul nostru. Iubiți părinți și nași, copilul pe care l-ați adus urmează acum să fie botezat. Dumnezeu în iubirea sa îi va da o viață nouă prin renaștere din apă și Duh Sfânt, pentru ca viața dumnezeiască pe care o primești în dar să fie ocrotită împotriva păcatului și să se dezvolte din zi în zi, vouă vă revine obligația de a le educa în Sfânta Credință. Dacă așadar în puterea credinței voastre sunteți hotărâți să împliniți această obligație, amintindu-vă totodată de botezul vostru, lepădați-vă de păcat și mărturisiți-vă credința în Iisus Hristos, care este și credința Bisericii, în care va fi botezat și copilul vostru. Așadar, vă lepădați de Satana și de toate faptele lui și de toată trufia lui. Credeți în Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul Cerului și al Pământului. Credeți în Iisus Hristos, Fiul Său, unic Domnul nostru, născut din Maria Fecioară, care a pătimit și a fost îngropat, a înviat din morți și șade la dreapta Tatălui. Credeți în Duhul Sfânt, Sfânta Biserică Catolică, Părtășirea Sfinților, iertarea păcatelor, învierea morților și viața veșnică. Aceasta este credința noastră. Aceasta este credința noastră. Aceasta este credința Bisericii. Aceasta este credința Bisericii. Și noi suntem fericiți. Și noi suntem fericiți. Că o putem mărturisi. În Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. Voiți așadar ca Edin Daniel să primească botezul în credința Bisericii, credință pe care am mărturisit-o împreună. Amin. Edin Daniel, eu te botez în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dumnezeu cel Atotputernic, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care te-a eliberat de păcat și te-a renăscut din apă și Duh Sfânt, El însuși te unge cu un de lemnul mântuirii, pentru ca, făcând de acum parte din poporul Său,
să rămâi mădulat lui Hristos, preot, profet și împărat pentru viața veșnică. Amin. Din Gabriel, ai devenit o făptură nouă și ai fost îmbrăcat cu Hristos. Această haină albă să fie semnul demnității tale, ajutat de cuvintele și exemplul celor care te iubesc, păstrează nepătată pentru viața veșnică. Amin. Primiți lumina lui Hristos. Vouă, părinților și nașilor, vă este încredințată această lumină pe care trebuie să o întrețineți aprinsă fără încetare. Aveți grijă ca acest copil al vostru, luminat de Hristos, să trăiască totdeauna ca un fiu al luminii și rămânând statornic în credință să poată ieși în întâmpinarea Domnului, când va veni împreună cu toți Sfinții în Împărăția Cerului. Așa te rugăm, prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. La cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Edin să trăiască, Edin să trăiască, la mulți ani. Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani și părinții să-i trăiască. Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani și nașii să-i trăiască. Mulți ani, mulți
Cine să trăiască, cine să trăiască la mulți ani. Edith să trăiască, Edith să trăiască la mulți ani. Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani și părinții să trăiască. Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, toți invitații să trăiască. Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani și bunicii să-l iubească. Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani și lăutarii să trăiască. Vă urăm poftă bună și vă invităm să ascultați programul nostru frumos pregătit astăzi pentru dumneavoastră. Poftă bună! Și asta care este pentru tine, pentru băiatul tău, Edith Gabriel. Ia uite! Mă gândesc mereu la băiatul meu, cât de mult eu l-am dorit, fac tot să vă fericit, fac tot să vă fericit, oh. Păi și de mult nu pare rău, rămâne băiatul meu și poartă numele meu, oh. Florile mele, florile mele, bucuria vieții mele. Florile mele, florile mele, cu drag muncesc pentru ele. Florile mele, florile mele, bucuria vieții mele. Florile mele, florile mele, cu drag muncesc pentru ele. Foarte bine, fetelor! Așteptăm și băieții. Pentru cei mai frumoși copii melodia asta și pentru părinților.
ce vreau eu, femeia sufletului meu, cea mai frumoasă și mai frumoasă este soția ce-o am acasă, este singura ființă care îmi dă putere și alinare. Cea mai frumoasă și mai frumoasă este soția ce-o am acasă, este singura ființă care îmi dă putere și alinare. Mai așa, domnilor, cea mai scumpă ființă este cea care vă așteaptă acasă cu mâncare caldă, o vorbă bună, cu o rețișare. Peste noi și am rămas tot amândoi și într-o viață de-aș avea, doar tu vei fi dragostea mea și vor mai trece ani și ani, copiii noștri vor fi mari și noi la fel ne vom iubi. Prima zi, cea mai frumoasă și mai frumoasă este soția ce-o am acasă, este singura ființă care îmi dă putere și alinare. Cea mai frumoasă și mai frumoasă este soția ce-o am acasă, este singura ființă care îmi dă putere și alinare. Pentru toți oamenii aceștia frumoși, melodia asta din suflet. Am înțeles că sunteți nași, aveți o melodie frumoasă
cine se simte. Când eram în vremea mea, iubeam mândra altuia, mă. Dar când eram în vremea mea, iubeam mândra altuia, mă. Dar acum nu mai pot, așa mă bătrâni de tot. Dar acum nu mai pot, așa mă bătrâni de tot. Așa mă bătrâni și nu mai pot, nu mai iau pistolul foc. Să răndiți ca o curea, o să-mi spus niciun fel. Așa mă bătrâni și nu mai pot, nu mai iau pistolul foc. Să răndiți ca o curea, o să-mi spus niciun fel. Iuliana fetelor! Hai să vedem care mai poate! Prietenii tăi cu metri și toată lumea care te iubește îți urează încă o dată mulți ani, să fii sănătoasă, la câți mai mulți fiind, așa, și cum e azi o zi însorit, așa să-ți fie viața. Hai, mulți ani trăiască pentru Enico! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani! Nașa să trăiască, nașa să trăiască, la mulți ani! Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, finuțul să-ți trăiască! Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, și copiii să-ți trăiască! Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, Enico să trăiască! Mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, și toți invitații să trăiască! Felicitări și la mulți ani încă o dată și pentru că este ziua, a fost ziua dumneavoastră, avem o melodie specială, am atins cerul cu mâna, sol minor, merișor. Hai! Vă rog frumos să facem pentru Enico o horă frumoasă! Am atins cerul cu mâna când m-am văzut cu copilașii mei lângă mine, când am văzut pe finuțul ăsta frumos, sănătos și Doamne ajută să ne mai adunăm la asemenea evenimente. Mai toată lumea o horă frumoasă pentru Enico! Ha, ha, ha! Dintr-o mie de
Thank you.